Pentru a ajunge la schitul Sfântul Danil Sihastru, lăsăm mașina lângă troița dintre mănăstirile Sihăstria și Sihla, traversăm pe o punte, un torent cu apă, după care urcăm o pantă abruptă, obositoare. Ajungem pe o culme, dincolo de care străbatem partea de sus a unui parchet forestier, care răsună de cântecul păsărelelor. În față se deschide panorama munților Stinișoarei, cu muntele Tăciunele situat deasupra mănăstirii Sihăstria. Părăsim parchetul și intrăm într-o pădure cu brazi falnici și din ce în ce mai aglomerată cu stânci, care ne aduc aminte de cele din zona peșterii Sfintei Teodora de la Sihla și a râpelui Coroi, ambele fiind situate în apropiere. Trecem pe lângă o altă troiță și coborâm la un izvor, unde ne potolim setea. De la izvor mai facem câțiva pași și deja vedem turla bisericii. A fost un traseu de circa 1,5 km parcurs în mai mult de jumătate de oră. Slujba din biserică răsună în difuzoare. Intrăm în incinta schitului pe lângă clopotniță. Lângă biserică vedem mormântul schimonahiei Emiliana Neacșu, având 35 de ani de pusnicie în aceste locuri. În stânga noastră se găsește clopotnița. La vest de biserică sunt trapeza, bucătăria și chiliile călugărilor. Ansamblul schitului este completat de un aghiasmatar, case de locuit și alte acareturi. Schitul a fost înălțat pe locul unor vechi bordei, la care prin 1980 s-au adăugat o casă și un mic paraclis. Schitul pe care îl vedem acum a fost construit de mănăstirea Sihăstria după anul 1992, fiind sfințit în 1996 de către preafericitul Părinte Daniel, Patriarhul României, pe vremea când era mitropolit al Moldovei și Bucovinei. Biserica, primind hramurile, Sfântul Cuvios Danil Sihastru, acoperământul Macii Domnului și Sfântul Proroc Ilie Tezviteanu. Conform tradiției, Sfântul Danil Sihastru, simbol al viețuirii pusnicești, a sihăstrit în aceste locuri înainte de a se retrage și săpa în piatră vestita sa peșteră de la Putna. Pentru a nu se face confuzie cu alte ansambluri monahale și biserici închinate de asemenea Sfântului Cuvios Danil Sihastru, acest schit se numește și Râpa lui Coroi. Râpa lui Coroi este reprezentată de stâncăriile din vecinătatea schitului și a mănăstirii Sihla și în ale cărei grote s-au adăpostit, trăind în asceză, o mulțime de pusnici, știuți și mai ales neștiuți. Este zi de mare sărbătoare, într-o duminică, și nu toți credincioșii mai încap în biserică. După terminarea slujbei, vizităm biserica compusă din pridvor exterior, pridvor interior, pronaos, naos și altar. Vom putea admira frumoasele lucrături în lemn, catapeteazma din lemn de stejar sculptat, pictura, icoanele și, ca o curiozitate, candelabre ornamentate cu coarne de cerb. Putem trage concluzia că schitul este de fapt închinat mulțimii de sihaștri, bărbați și femei, știuți, dar mai curând neștiuți și care, de-a lungul timpului, s-au nevoit în zona Râpelui Coroi, zonă uitată de lume, sălbatică, punct de reper al ascetismului românesc și care ar continua și în zilele noastre. Dintre cei cunoscuți am amintit de Sfânta Cuvioasă Teodora de la Sihla, care a viețuit aici la sfârșitul secolului XVII, urmată de Cuviosul Pavel de la Sihăstria și Sfântul Cuvios Iosif de la Văratic. În prima jumătate a secolului 20, în zona Râpelui Coroi, au viețuit episcopul Ioan, care a fost vicarul mitropoliei din Kiev, ierodiacon Cristofor de la Mănăstirea Frăsinei, schimonahia Isidora, timp de peste 30 de ani. După război, au viețuit aici schimonahiile Valentina Neacșu timp de 20 de ani și fiica sa Emiliana timp de 35 de ani. În vremuri mai recente s-au retras temporar în singurătate mari părinți ai ortodoxiei românești, cum ar fi Sfântul Cuvios Cleopa de la Sihăstria, Arsenie Papacioc, Calistrat Bobul, Ilarion Antohie, Danil Tudor și alții.